Deci asta vreau să spun, deci astea au fost certurile de atunci, cam de la un an, când blocul, practic, vă spun, a intrat în pământ. Au fost, încă o dată, vă spun, și cu tremurile astea. Deci un cutremur a fost în 64, după asta au fost cutremurile astea în 66, chiar când m-am născut. Deci asta a fost situația aici. Deci un avion străvechi, să spun străvechi, vorba vine, că era numai de pe la 1800. Se vedea încă o dată că tot trebuia să dai telefoane în străinătate, să iei legătura, se vedea clar ce fusese la cutremurul de la 1802, deci practic țara distrusă complet, distrus solul, se vedea și aici tendențios, deci voivozi sau cine o fi fost ei, că după aceea că nu numai Alexandru, nu numai Alexandru cel Bun vinovați, sunt genovezi, venețieni, deci construiseră un principat surogat, un principat de ăsta de căcat, cum se spune, care ar fi trebuit să reziste turcilor, n-a putut să reziste deloc. Solul, când mi-aduc aminte și când s-a săpat, se vedea că vreo 3-4 fale, așa, sinistru, nici nu se știe de când erau cutremurile astea. Au dat o listă cu cutremur, dar lista este numai de vreo 1000 de ani, nici nu-i bună, nu-i făcută complet. Deci trebuie mult mai mult studiat tectonica solului, aici dinamica apelor subterane, alții spuneau că sunt și niște cursuri subterane de apă ale Prutului care cumva merg pe sub ea și după asta ies slăbind solul. Deci ceva extraordinar de negativ se vedea, totuși în mare se știa de la 1948, deci asociația asta a blocului C1 de locatari la 1948 era complet criminală. Eu vă spun, am fost împotriva ei de la nașterii, deci de la nașterii, când am văzut, mai ales că s-a dus blocul ăsta în pământ, că puneau memorii false, au sisteme de operare false, numai tâmpenii, veniți aici cu medici de ăștia psihiatri de la un an, adică să nu se afle că comunismul conține numai lucruri negative, dar mergând în perspectivă, cel puțin la mine, vroiau să-mi fure pământul și să-mi fure banii pe pământ, ce se vede acum, să spunem, din 2007, respectiv 2008. Deci familia era de ticăloși, de supraticăloși și în partea mama și în partea lui tata. Eu n-am fost absolut deloc comunist, eu îmi băgam pula în gura acestor comuniști la una.